Cum? Nu ce mă să cesc. Te mă să cesc. Facă, Matisa, facă. Așa. Tu trebuie să câștigi, iubita. Așa. E la concurs. Bagă fetița. Bagă fetița. O mănânc, fetița. O mănânc? Zi. Te mănânc? Tu mă, ce te dă? Ce mânc te dă? Așa, iubita. Așa. Bagă. Tu, bălănel, ce faci? Hă? Zi, ce faci, dragoste? Ai găsit ăla? Uite, nu așa se pune. Dragoste. Nu așa se pune. L-ai luat tu, dar... Ăsta-i ce trebuie ție? Nu. Hai mai încearcă o dată. Ia-l așa. Și acum. Nu e așa. Iubită. Nu te ascultă. Aha. Așa. Dar nu mai scoate afară. Și acum dă drumul la mânuță. Așa. Da, iubite. Tu, vădită mică. Da. Te pornești? Hă? Ai activitate, bine? Zi, ai activitate? Hă? Ai activitate? Da. Povestește la mami. Așa. Povestește ceva la mami. Ce povestești la mami? Hă? Așa. Zi la mami. Zi, care-i treaba? Care-i treaba, iubire? Cine e cea mai frumoasă fată? Hă? Uneori e cea mai frumoasă fată. Iubita mea. Stai că dai atât din picioare, vezi? Da. Nu transpiră, e vomită. Mami, ce ai făcut acolo? Hai, nu mai încoace. Acolo, uite. Mănâncă, fetița. Cine e cea mai frumoasă fetiță? Cine? Martita? Martita, cea mai frumoasă fetiță. Așa întâiești tu, pitic. Dar cine faci mutra asta? Cum face fata mea? Fii bine. Dar cum stai cu picioarele? Nu prea stai cu picioarele. E tare șmecheră. Tu, mânuțe. Mânuțele tău pe lângă corp.
Picioarele întinse. Mânuțele pe lângă corp. Picioarele întinse. Mânuțele pe lângă corp. Picioarele întinse. Mânuțele pe lângă corp. Picioarele întinse. Da, picioarele întinse. Băluță. Băluță. Ce este? Iubire. Iubire. Iubire, sună, mică. Tu că sună. Ce vrei să zici la mami? Hă? Ce zici la mami? Te ascult? Ai tu timpul tău, iubire? Da? Ai tu timpul tău? Vrei să te asculti? Da? Zi, mami, nu mă mai filma. Îmi trece. Ce cu schema asta? Cum faci, iubire? Cum faci? Eu nu știu ce descoperit acolo cu... Vitita frumoasă, vitita frumoasă, vitita frumoasă. Cine e cea mai frumoasă? Dar cine face mutre de astea de nu înțelege nimeni ce face? Ha? Cine face așa? Sănătate! Sănătate și virtute! Sănătate și virtute! Sănătate și virtute! Vrei să cântăm ceva, iubire? Dă tonul. Dă tonul, Martita. Azi nu cântăm. Ce faci? Unde fugi? Nu. Spune pa. Fă tai-tai, Marta. Ce somnic așa. Cum se fac el ochișori?